Bine v-am găsit, dragii mei! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vreau să vă prepar o prăjitură cu totul și cu totul specială, la noi, la români, bineînțeles, și anume prăjitura Maria, foarte iubită în familia mea. Și vom începe prin a prăji nucă. Am nevoie pentru cel de-al doilea blat din albușuri de 200 de nucă. Lista ingredientelor o găsiți în descrierea filmului, bineînțeles, pentru toate cele. Acum, la foc moderat, prăjesc nuca până se rumenește. O să amestec până când se face aurie. După care o voi tăia cu cuțitul puțin mai măruntă. Nuca mea s-a prăjit. Trebuie neapărat să puneți nucă prăjită, altfel această prăjitură nu ar avea niciun fel de esență. Punem nuca deoparte. Iar acum voi bate un blat din 4 ouă întregi. Zahăr, făină, jumătate de pliculeț de praf de copt și foarte puțină sare pentru a bate ouăle. Și asta este tot pentru primul blat. Încingem cuptorul la 180 de grade Celsius. Și acum bat blatul adăugând zahăr treptat. Blatul meu s-a bătut, așa arată. Acum peste ouă voi cerne făină. Vă scriu exact gramajele cât am folosit eu. Și cam o linguriță de praf de copt. Acum voi amesteca foarte bine făina. Am încins și cuptorul. Și voi pune blatul să se coacă. Scrieți-mi în comentarii de unde mă urmăriți. Și eu vă pup. Cu mare drag. Așa arată compoziția. Iar acum o voi goli în tavă, tapetată cu hârtie de copt, bineînțeles. Și o să vă spun cât a stat la mine în cuptor. La 180 de grade. Între timp voi tăia nuca în bucăți care s-a prăjit. Acum la cuptor. Acum am să tai nuca măruntă. Nuca prăjită, va trebui să o tai puțin mai măruntă pentru a o pune în celălalt blatul de albuș. Bucăți puțin mai mari. Deci nu o măcinăm prin mașină, o tăiem. Și o voi pune într-un alt bol curat. O prăjitură care doar românii o cunosc cu adevărat, Regina Maria. Restul n-au de unde, numai dacă o să facă rețeta noastră după aceea. O să devină foarte virală în toate țările. Blatul meu s-a copt. Așa arată blatul din 4 ouă. Am pregătit tava. Acum voi bate 6 albușuri spumă cu zahăr pudră. Voi pune făină, puțin praf de copt și zeamă de lămâie. Și puțină vanilie de esență. O să bat foarte bine albușurile spumă tare cu zahăr pudră. Dar întâi adaug puțină sare. Și acum mixez. Și adaug din zahăr treptat, treptat, până îl termin. La viteză mică. Am bătut foarte bine spuma albușurile. Am pregătit și o tavă cu hârtie de copt. Voi pune nuca și amestec foarte finuț. O să adaug 4 linguri de făină cernută
și o linguriță de praf de copt. Și o cern peste. O să pun zeama de la o lămâie. Este o prăjitură de poveste. Încercați cu mare, mare, mare plăcere această minunată prăjitură. O prăjitură regală, într-adevăr, își merită numele. O să vedeți la sfârșit și de ce. Cum arată. Amestec foarte bine, să încorporez toate. După care o să fac imediat, după ce o bag la cuptor, o cremă pe abur. Acum o voi goli în tavă. Nivelez pe toată suprafața. Miroase senzațional această nucă prăjită. Excelent miroase. Și nu vă spun gustul cum e. Trebuie să încercați. Dacă vreți, bineînțeles, nu este obligatoriu. Am nivelat acum la cuptor și imediat o să fac crema pe abur. Într-o oală pun apă pe foc să fiarbă. Și într-un bol o să pun 6 gălbenușuri cu zahăr pudră. Patru linguri de lapte rece. Și așteptăm să fiarbă apa. La sfârșit vom pune vanilie, unt, nucă prăjită și tăiată și cacao. O să vedeți la sfârșit. Acum voi amesteca foarte bine ingredientele din bol, după care o să le bat pe abur până se îngroașă foarte bine și devin lipicioase. Acum le pun pe foc și la foc mediu fierb crema până devine perfectă pentru cremă. Crema mea s-a fiert, deci trebuie foarte mult bătută, chiar dacă durează puțin. Dăm apa deoparte. Arde vasul, așa arată crema pe abur, așa trebuie să fie. Acum trebuie să o las să se răcească complet. O pun la rece până se coace blatul din albuș. Foarte bine arată. Și când este rece o voi amesteca cu untul și facem două creme. Una cu cacao, una simplă. Acum îl pun la rece, revin imediat. Dragilor, blatul s-a răcit, și unul și celălalt. Așa arată și cel cu albuș. Foarte bine arată. Le pun deoparte. Acum voi face crema. O să pun untul într-un bol și îl voi bate puțin spumă la viteză mică. Am bătut untul. Acum voi adăuga puțină esență de vanilie. Pentru a fi și mai bună decât este. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru reușită 100 la 1000. Acum amestec mai departe. Aceasta este minunata cremă care s-a răcit. Iar acum voi lua cu o lingură și voi pune câte o lingură în unt și voi mixa încet, la viteză mică. Încă una. Transfer crema din bolul mic în cel mare și voi continua să mixez. Acum mixez totul bine, la viteză mică.
Crema este gata. Așa arată incredibila noastră cremă. Cea mai bună cremă. Așa arată. Super cremă, da? Într-adevăr. Acum voi pune în alt vas o parte din cremă pentru a pune și partea superioară. A unge cu cremă ultimul blat. Crema aceasta din bol voi pune o lingură de cacao și voi amesteca cu mixerul foarte bine cacao din bol. Voi face o cremă de cacao. Crema de cacao este gata. Acum trec să umplu prăjitura mea. Așa arată crema de ciocolată cu cacao. Foarte bună, super bună. Mai bună nu este, nu există mai bună. Așa că încercați rețeta. Aici am puțin lapte cu care voi umezi un pic blatul. O să pun puțin lapte. După ce am umezit blatul, voi pune crema de cacao toată pe suprafața de jos a blatului. Într-un strat generos. Acum o să nivelez foarte bine pe toată suprafața. Până eu aranjez suprafața blatului, dumneavoastră abonați-vă, dați un like, distribuiți cu prietenii să vadă această deosebită rețetă. Peste acest blat voi pune blatul din albuș. Apăs pentru a se suda. Și voi pune cealaltă cremă. Acum distribui pe toată suprafața. Deasupra voi orna cu nucă prăjită și tăiată, măcinată așa mai micuță. O să pun pe toată suprafața. Peste tot. Aceasta este minunata mea prăjitură de astăzi, Regina Maria. O pun la rece pentru câteva ore, după care o să vă arăt și secțiune. Dar trebuie să stea câteva ore neapărat la frigider. Ne vedem în curând. Dragilor, prăjitura mea a stat la frigider peste noapte. Așa arată minunata și delicioasa Regina Maria. Asta este produsul final. O să tai și o felie. Am lăsat-o peste noapte pentru a putea să o tai mai bine. Este o prăjitură incredibilă, delicioasă, aspectoasă și tot ce trebuie. Încercați cu mare încredere această rețetă. Acum să tai o bucată, să vă spun și cum este. Pentru mine, personal, este cea mai bună prăjitură. Într-adevăr, este regina prăjitorilor. Regina Maria. Încercați cu încredere. Excepțional. Mulțumesc că ați fost alături de mine până la finalul acestei super rețete. Și dacă doriți, încercați să vedeți minunea. Vă mulțumesc frumos și până la următorul video, eu vă spun la revedere!